Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar ce mesaj au cărțile pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Te poți gândi la o situație anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Ok, a început citirea cu o arcană major. Avem magicianul. La bază avem faetonul, da, și marea preoteasă. 10 de pâte. Parcă, nu știu, e cineva aici care se simte obosit, se simte pus la pământ. Parcă e cineva care are prea multe informații, are prea multe gânduri. Poate pentru unii să fie vorba și despre o activitate pe care o țineți pe umeri. Poate e ceva ce nu spuneți celorlalți sau poate pur și simplu e o activitate care ține pur și simplu de voi. Unii e ca și cum păziți ceva aici. Mai văd, bineînțeles, și o oarecare oboseală în legătură cu un drum sau în legătură cu o victorie. E ca și cum ai obosit în legătură cu niște drumuri, în legătură cu o victorie, ai obosit, poate chiar în legătură cu niște responsabilități. Însă, totuși, faetonul aici mie mi-arată foarte multă reușită, îmi arată bucurie, îmi arată creștere, îmi arată și o veste extraordinar de bună pe care urmează să o primești. E ca și cum ești pe val, ești pe drumul tău. Pentru tine avem magicianul. Uite, este un moment aici în care te ocupi cu mai multe lucruri în același timp, ești foarte îndemânatic și de asemenea e ca și cum lucrezi la un proiect nou, lucrezi la ceva nou. Ce mai văd eu e faptul că e posibil ca în acest moment să încerci pe cât posibil să te împarți în mai multe direcții, e ca și cum ești multifuncțional în acest moment. Hai să vedem despre ce este vorba cu magicianul. Avem casa, da? Deci e ca și cum, nu știu, lucrezi la ceva pentru casă, lucrezi la ceva pentru sufletul tău. Avem o bucurie neașteptată. Poate să fie și un moment în care, uite, te concentrezi spre a face, nu știu, spre a ordona lucrurile în casa ta sau poate chiar e ca și cum îți faci niște planuri privind ideea de familie, privind ideea de stabilitate, dar ce mai văd eu este și o surpriză foarte plăcută pe care urmează să o ai. Da? Uite, e un personaj aici mai gelos, mai agitat, mai certăresc, doar că toată această situație e posibil să se închidă. Pentru casa ta avem spânzuratul, o legătură cu zodia pești. E ca și cum ceva e blocat aici pentru casa ta. Fie o persoană este blocată, nu poate să acționeze, fie este vorba despre cineva care se sacrifică foarte mult pentru ideea de familie, pentru ideea de stabilitate, dar, atenție, în alte cazuri, ce văd aici e ca și cum aveți pe cineva în jur care se simte pedepsit sau pedepsită. Pentru unii parcă ar fi aici ca un fel de karmă de familie. Hai să vedem spânzuratul ăsta. Parcă e un blocaj în a găsi stabilitate, în a face familie, în a face copii. Și avem așa, văduvul și pierderea. Ei, aici pentru unii poate să fie vorba și despre un bărbat, uite, care e ca și cum nu acceptă o pierdere sau cineva care nu poate să treacă peste o pierdere. În alte cazuri, această senzație de sacrificiu, de oboseală, de stagnare este asemuită unui bărbat, da, care, știu eu, trăiește foarte mult în trecut. Unii e ca și cum ziceți, domnule, încă n-am trecut peste pierderea asta, n-am trecut peste situația asta, dar poate pentru alții e ca un fel de fie provocare, fie responsabilitate în legătură cu această energie masculină și asta blochează oarecum lucrurile. E o persoană foarte greoaie, care foarte dificil este ca și om, un personaj aici care ia foarte greu decizii. Hai să vedem în continuare. În curând, Cavalerul de cupe, un mesaj de dragoste pe care îl primești, poate chiar o veste bună care apare, o veste de suflet, e o veste de la o persoană foarte dragă inimii tale,
De asemenea, tot în curând văd aici un personaj foarte blând, dulce, iubitor, care îți poate propune ceva. Da? Fie îți propune o întâlnire, fie îți propune un proiect. Pentru alții, pur și simplu, primiți o veste bună de la o persoană foarte dragă inimii voastre. Inamicul și vizita. Nu știu, cineva aici care te întreabă dacă vrea să vă vedeți, dacă vrea să îi veniți în vizită sau poate pentru unii aveți pe cineva care vrea să se întâlnească cu voi, da? Și atunci persoana asta stă și inspectează aici terenul, să vadă se poate, nu se poate. Uite, e cineva care fie are probleme la drum, fie este cineva care simte niște piedici în legătură cu un drum. În viitor avem 7 de monede, da? Deci niște bani care pot veni din trecut. Pentru alții, ce mai văd aici în viitor? Poate să fie și o veste importantă în legătură cu așteptare. Poate să fie și un moment în care îți faci un inventar pe partea de economii, pe partea aceasta de casă, de parte materială, dar ce mi-apare mie, uite, poate să fie și o realizare financiară sau niște bani care vin. În viitor aici, uite, avem căsătoria și cearta. Acum, poate să fie și o discuție veche, da, care se reia. Pentru unii poate să fie și o discuție în contradictoriu, privind o colaborare, privind o relație bună, privind o căsnicie. Și avem așa, mesajele. Cineva care îți dă niște vești în legătură cu niște bani și uite, e un bărbat aici. Deci, cineva care stă și calculează, cineva care stă și acționează. Preotul. Posibil aici această discuție, această întâlnire să fie undeva la o zi mare, la o zi sfântă. Ce nu știi tu? Asul de monede. Un nou început, prosper. O ofertă pe care cineva vrea să ți-o facă, o propunere legată de un proiect. Tot asul de monede poate să reprezinte aici și abundență, o nouă cale, dar care fie ține de partea financiară, fie ține și de sănătate sau, în general, de ideea de abundență. Ia să vedem noi ce cu acest as de monede, ce nu știi tu. Gânditorul și cadoul. Deci, ce nu știi tu, uite, e cineva care vrea să-ți facă un cadou, cineva care vrea să-ți facă o propunere. Asta văd eu. Mai vreau un mesaj. Ce nu știi tu. Supărarea și boala. E cineva aici care e în depresie, e supărat sau supărată, cineva care și-a pierdut pofta de viață. Poate să fie și cineva care e supărat în legătură cu o distanță care s-a creat între voi. Și avem femeia, copilul, hoțul și dorința. Poate cineva aici care și-ar dori un nou început alături de tine? Și avem așa, vestea și câinele. Un prieten aici care ține la tine, o persoană fidelă, o persoană sigură pe ea, doar că e cineva care nu poate să renunțe. Fie la o relație, fie nu poate să renunțe la o parte profesională, fie nu poate să lase trecutul în urmă. E ca și cum omul ăsta ar vrea să-ți propună ceva, omul ăsta are nevoie de ajutorul tău, se gândește foarte mult la tine. Ia să vedem ce nu știi tu. Și avem așa o bucurie și o persoană vicleană. Deci e cineva aici cu foarte mari emoții, e cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru,
cineva care încearcă să se apropie mai mult de tine. Și avem te dorește cineva și cununie relație. Da? Deci, uite, ce nu știi tu, cineva care își dorește să te cunoască mai bine, cineva care își dorește să se apropie de tine, poate să fie cineva nou sau cineva din trecutul tău, care cumva acum revine, aparent cu gânduri mai serioase. Mai vreau un mesaj. O întâlnire. Fie o întâlnire pe care cineva a avut-o, da? Și a discutat despre asta, fie o persoană care își dorește să se întâlnească cu tine. Își dorește să-ți ofere ceva, să se apropie de tine cumva. Pe neașteptate, 5 de cupe. Pe neașteptate, cineva aici care are niște regrete, cineva care plânge, cineva care se uită spre trecut, cineva care nu poate să depășească un anumit obstacol. Avem așa, văduva și drumul. Pe neașteptate, uite o veste în legătură cu o femeie de la drum. Nu e o veste chiar atât de bună sau pentru alții pur și simplu poate să fie și o persoană foarte dragă inimii tale care își dorește aici să se apropie de tine. Femeia, pe neașteptat. Poate o veste pe care o primești, fie de la o colegă, fie de la o șefă, doar că e o părere de rău pe care persoana asta o are. Și parcă e ceva legat și de zona străinătății. Da? Pentru unii, uite, poate e ceva legat și de un copil sau de o iubire nouă, o persoană nouă. Ia să vedem, pe neașteptate, ce cu regretul acestei femei? Ei, și avem așa, un bărbat în vârstă și boală. Deci, posibil femeia asta să-ți povestească despre o problemă de sănătate, da? Fie a ei, fie a unei persoane apropiate. Dar, da, repet, e ceva legat de un trecut aici. Uite, ceva ce s-a petrecut undeva la o petrecere, o amiciție. Uite, o vestă pe care o primești în legătură cu o întâlnire, o petrecere. E o vestă mai puțin plăcută. E ca și cum cineva spune, uite, ai avut dreptate în chestia aia. Sau așa a fost să fie, cum ai zis tu, doar că nu e un eveniment foarte plăcut. Ce o să te mire în toată povestea asta? 7 de cupe, un vis care devine realitate. Da? 7 de cupe. Niște promisiuni pe care cineva le face. Faptul că o persoană are mai multe opțiuni în jurul tău și tot așa ce o să te mire poate avea legătură și cu niște opțiuni. Bărbatul și hoțul. Deci cineva care promite multe și face puține sau niște iluzii pe care cineva ți le-a vândut. Dacă e o persoană care se retrage, nu comunică, nu vrea să acționeze. Și avem dragostea și ghinionul. Da? Poate să fie și o problemă în dragoste pe care cineva o are. Fie acest bărbat, fie tu în legătură cu acest bărbat. Că e cineva care are mai multe opțiuni, cineva care nu-i sincer. Ia să vedem. Ce o să te mire? A ieșit o carte. Uite, e o vestă pe care persoana asta ți-o dă. Și care, știu eu, duce la un conflict. Un conflict care totuși e cu mare noroc pentru tine.
bucurie, mică, noutăți plăcute. Poate e cineva, nu știu, aici care spune niște vorbe așa mici, adică evită să comunice, doar că adevărul e altul în spate. Adică și cum n-are tupeul să spună adevărul, n-are curajul. Și faptul că persoana aceasta e posibil să-și dorească să te revadă, doar că, repet, e cineva aici care e posibil să joace la mai multe capete. Și avem fertilitate, grâne, resurse și avem pod, comunicare, uniune. Adică e ca și cum cineva își dorește aici să reluați legătura. Cineva își dorește să mai dați o șansă. Fie relației, fie prieteniei. Iar avem aici laur, succes, faimă, victorie. Na, poate să fie aici și cineva din trecutul tău care vrea să revină. Și avem țintă. Deci cineva aici are o țintă foarte clară, cineva are o destinație foarte clară. Iar apoi avem ceasul. Timp, viață și moarte, tranziție. Deci cineva care, nu știu, e hotărât să-și schimbe viața sau consideră că a venit timpul să acționeze cumva. Iar apoi avem hartă, lume, explorare, călătorie. Poate cineva care îți propune aici o călătorie sau îți propune să se apropie mai mult de tine. Și apoi avem floarea soarelui, fericire, optimism și onestitate. E un personaj care, știu eu, poate nu vrea să mai zboare așa din floare în floare și poate vrea ceva stabil, serios. Eu am întrebat ce o să te mire și mi-a ieșit așa, atenție, sabia și trandafirul, claritate și adevăr, revelație, onoare și protecție, determinare. Deci e clar aici că acest personaj care are mai multe opțiuni sau care nu vede lucrurile foarte clar, devine deodată așa mult mai hotărât, da? Mult mai sigur pe el. Iar apoi avem o inimă care se vindecă, a vindeca o inimă rănită, toxicitate și adicție, o relație abuzivă. Da? Deci parcă e cineva care e dispus sau dispusă să pună punct la o relație complicată. Cineva care, uite, vrea să se întâlnească sau poate e cineva care joacă la mai multe capete. E o persoană care poate începe să-și dea seama că și-a făcut niște iluzii și că timpul trece repede și că e nevoie să abordeze lucrurile serios. Iar apoi avem Cupidon e prin preajmă, ai încredere, iubirea vine, o invitație surpriză, da? Și avem dragoste. Deci pentru unii e clar aici și o invitație surpriză, da? Pe care o primiți de la cineva. Cineva care e interesat să comunice cu tine. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.